dar uite mă, am făcut și fapte, nu zic că nu le recunosc, dar nu vii tu să-mi spui violator. Te-am violat pe tine, ți-am violat, ce ți-am violat? Cum ai spus, aia ai găsit-o, da? Fapta aia, punem și chestia, puneți-mi, chiar vă rog frumos să-mi puneți unde sunt eu acuzat, am fost sau sunt cercetat pentru viol. Nu sunt, mă, n-am niciun act care să dovedească chestia asta. Vă place vouă să... Și s-a unit și tărfa aia de bazacone aia de Băbăciuni. Lucica Hoșanu, ca să o vezi. Și am spus, a făcut un copil, nici n-a știut să aibă nici grija lui, că a ajuns un drogat și dă vina pe alții că i-a drogat copilul. Nu e vina voastră, bă, că n-a știut să aveți. Acum stă pe la tochi, agățătăr, umblu cu modiorelul, cu a... E vina voastră, bă. Bă, eu am fost bețiv, am făcut la viața mea. Dar nu mă fac, uite-mă, sănătos, nu stau col. Dați, am băutură lângă mine la greu, beau col, eu nu cum, eu suc, apă. Păi, voi, și nu m-a schimbat nimeni, nu m-a schimbat mama, tata, nimeni, eu m-am schimbat. Deci, fiți mă în gradul și vedeți-vă, mă, de copilul vostru. Nu veniți, mă, nu vine Lucica Hoșanu, eu te-am avertizat. Te-am avertizat. Doamna Lucica, nu mă fă să mă dezbrac de caracter. Te-am avertizat. Am fost băiat finuț, nu? Ți-am dat de înțeles că îmi dau seama că mă iei la mișto și așa mai departe. Păi atunci, păi tu o dai mine, o dai în și ce vrei să te umblați, că ești pe mine? Păi te-a respectat, am crezut că ești femeie, o doamnă. Nu? Dar n-ai ce faci. Băbăciune n-ai ce faci. N-ai să muncești, n-ai nimic, adică să bagi bățul printre casă, să vorbești de părău, să vorbești de mine, să vorbești de toată lumea care e contra. Dar cine ești tu? O bochenară. Asta ești. Ai fost în tinerețe, ești și la bătrânețe. Și vii tu să vorbești în numele meu? Eu zic, bă, hai să fie pace, hai să fim suntem acolo, nu? Păi tu te apuci să vorbești despre, bă, pe mine nu mă doare trecutul meu. Asta i-am făcut de toate la viața mea. Am fost un delinvent, un bețăv și așa mai departe. Dacă te uiți bine, aveam 26 de ani acolo, a? Deci câți ani am acum? Deci s-a întâmplat o singură faptă. Și mai găsești două fapte cu două mortăciuni. Caută-mi violul, futu-vă în gură și rasa voastră de mincinoase. Caută, demonstrează, postează. Că acum e totul. E totul, se găsește totul dacă vrei, da? Ia să văd, postați. Și atunci eu închid live, închid tot, nu mai vorbesc, nu mai nimic. Nu vă place, mă, să aruncați cocată în mine, mă. Ați găsit ceva de la un ziar, da, care m-a dat,